Zi-mă acum. Rezistență Samsung. Stai. Încă o dată. Uite, mă, Stai mă! Ah! Mai trântește-l. Dă-te buză. te buză. Ah, dacă face. Fac! Unde e? Așa! Ia și eu! Nu în telefon. Ce-a făcut? I-a sărit ceva? Ce-a sărit ceva? Fată, Denisa! Uite aici. Crezi că ăștia nu se potrivesc? Nu. Ia oară mai merge? Uitați-vă dacă mai merge, doamnelor și domnilor! Și o să mai meargă, vă zic! Merge? Nu mai merge. Uitați-vă, doamnelor și domnilor! Mai merge! Deci este un miracol, da?